Doamnelor, domnilor, bun găsit, începe acum Nova Observatorul. Gabriel Stoica face dezvăluiri cutremurătoare din copilăria sa petrecută într-un orfelinat, din cauza faptului că porțile de mâncare mici erau mai mari, îi furau de multe ori hrana, Gabriel mânca trifoi de foame. Artistul a povestit pe larg despre viața din orfelinat în cadrul emisiunii Nova Star cu Andrei Brânaș. Eu de multe ori, în lipsă de mâncare, mâncam și trifoi din iarbă, dar trifoi, nu iarbă din asta care se crede acum. Înțelegi? De foame. De foame. Ca să merg. Așa a fost în perioada aia. Așa a fost în perioada aia. Dar, acum dacă le spile cineva, zic, bați mesaj. Mă, că nu e deloc de râs, după cum am spus, este așa viață de film, dar este inadmisibil ca cei oameni care erau plătiți pentru așa ceva să... Nu știu. Așa a fost în perioada aia. Au fost foarte mulți copii lăsați. Acum cred că poate mai sunt niște mai reguli, mai impunătoare, mai nu știu ce, dar... Sunt foarte multe cazuri și mulți copii frumoși și bine, tot copilul e frumos, în frumusețea lui, dar sunt foarte mulți, sunt foarte mulți. Ar trebui mai legile mai aspre, mai, dar asta e, nu sunt eu acolo cu chestiile astea, dar sunt foarte mulți. Ține aminte că era Crăciun, era Paști și veneau foarte mulți copii, foarte mulți părinți la copiilor, pentru că mai erau și cazurile alea în care chiar nu aveau unde să țină, dar primeau vizită. Vizitatori. Eu totdeauna spuneam și la directoare și la portar și tot, când vine mami, când vine părinții, când vine, totdeauna vin, dar nu mai ajungeau. Sau era în perioada aia poștașii erau mai activi, pentru că acum nu era atâta social media. Digitalizare. Și vineau foarte multe plicuri. Foarte multe plicuri, cu scrisori, cu pachete, cu tot. Eu întotdeauna așteptam poștașul în poartă, că știam perioada, ca să-mi adeie ceva, un plic sau ceva, adresă sau ceva, nimic, sau o scrisoare. Cât de greu ți-a fost să ne-ai văzut timp de 9 ani că la tine nu vine poștașul? Foarte greu, foarte greu, dar... nu știu, dacă ar fi să mă mai întorc încă o dată în acei ani... nu știu, cred că mi-ar fi foarte greu, foarte greu. Încă nu aveam, cum să spun, nu știam încă lumea atunci, în perioada aia. Nu știam lumea, că noi eram doar de... Aici era casa de copii. N-avea altă realitate. Aici era casa de copii, în față erau două parcuri, în curte era o mașină din lemn. Din lemn, care noi ne jucam, dar nu eram duși așa, să zic, cum sunt acum, cu tabere, cu tot felul, cu în centru de zi, sau integrați în societate. Noi doar atâta. Eram ca un fel de, nu știu dacă folosesc termenul corect sau nu, pușcărie, dar cam așa era în perioada aia. Polițiștii locali au acționat pe strada Gheorghe Pop de Băsești, unde în 5 imobile se adăposteau zeci de persoane fără a avea acest drept și fără acordul proprietarilor. Cei în cauză au transformat clădirile în adevărate focare de infecție, iar comportamentul lor era predispus la fapte de natură contravențională. La fața locului au fost depistate 32 de persoane, mai exact 11 minori și 21 de adulți. Polițiștii locali au organizat o acțiune cu efective mărite pe strada Gheorghe Pop de Băsești, unde, în 5 imobile, se adăpostea un număr mare de persoane fără a avea acest drept și fără acordul proprietarilor. Cei în cauză, printre care și minori, au transformat clădirile în adevărate focare de infecție, iar comportamentul lor era predispus la fapte de natură contravențională, aceștia fiind depistați de polițiștii locali de-a lungul timpului în zona Gării de Nord, lucru care i-a și determinat pe aceștia să efectueze verificări amănunțite în zonă. La fața locului au fost depistate 32 de persoane, mai exact 11 minori și 21 de adulți. La acțiune a fost prezent și reprezentantul firmei care deține imobilele respective și care de-a lungul timpului a fost sancționat cu 8 amenzi pentru neîntreținerea clădirilor. De altfel, acesta și-a luat angajamentul să someze persoanele care locuiesc acolo abuziv să se mute din clădiri, urmând a demara procedura de evacuare și ulterior securizarea imobilelor. Ulterior se vor lua și măsuri de igienizare a locațiilor. Zona rămâne în atenția polițiștilor locali, urmând a se efectua verificări la adresa respectivă. Artistul Gabriel Stoica ne demonstrează încă o dată că viața bate filmul. Abandonat la naștere de propria mamă într-un orfelinat, primii 9 ani din viața solistului vocal aveau să fie un calvar. De la bătăi crunte primite de la personalul casei de copii până la lipsa mâncării și a dragostei. Artistul a făcut o serie de mărturisiri halucinante din iadul orfelinatelor anilor 90 în cadrul emisiunii Nova Star cu Andrei Brânaș. Vă avertizăm, urmează informații care vă pot afecta emoțional. Am fost abandonat în leagănul din Oradea, după care
am stat deci nu s-au mai prezentat părinții biologici la mine, după care așa sunt demersurile către demersurile DGASPC, m-au dat către casă de copii. Acolo am în casă de copii în județul Bihor, comuna Tinca, care acolo am stat timp de 9 ani de zile. Am învățat, vă dați seama că timp de 9 ani de zile, fiind copil, nu prea pot să înveți multe chestii. Pentru că eram ca un fel de internat în care numai mergeam, mâncam, dormeam și iară așa mai departe. Acolo vreau să spun că în 1991, de când m-am născut și până am început eu de cât se gândesc, au fost și părți bune, au fost și părți rele, dar mai multe au fost părți rele. Pentru că în timp acele sechele se dezvoltă în timp și mi-au rămas acele sechele. La ce sechele te referi? Este greu să trăiești într-un orfelinat? Acum, în prezent, nu cred că mai este greu. Nu cred. Așa, dar în perioada aia, da. Eu am mâncat foarte mult și bătaie. Cam vrut, când am vrut, eu am mâncat și nu numai eu. La copii mai mari? Sau nu conta că erai copil mic, erai copil mare, în fine. Și așa am avut... Vă bătea și personalul? Aici vreau să spun că așa am avut eu și nu numai eu și colegii care am avut, care am fost în acea casă de copii. Țin minte că și n-o să uit niciodată, era o educatoare care după aia am auzit că dânsa avea copii a ei personal cu handicap. Și ea probabil că nervându-se sau ăsta se descărca pe noi. Și țin minte că lua o coadă de mătură, o mătură normală, dar nu o mătură de plastic, o mătură cu coadă de lemn. Că să înțeleagă telespectatorii. O mătură sănătoasă, vorba aia. Și punea piciorul pe gât și unde apuca dădea cu... Nu mai conta că ai suflet, că n-ai suflet, că e copil de la casă de copii sau n-are părinți, dădea unde, fără milă. Eu, de seama că atunci am vrut să merg să păresc sau să spun de fapt. Să scap cumva. Să scap de fapt, da, din acea bătaie, dar... Totodată, nu știu, parcă așa gândeam că dacă fac, îmi fac tot mie rău. Se anunță cea de-a cincea ediție a Festivalului Ceaunelor, ce promite să fie un eveniment de neuitat. Prima ediție va avea loc pe 1 septembrie la Ghiroda, urmată de ediția de la Giarmatavi pe 29 septembrie. Pe lângă delicioasele preparate, sunt anunțate spectacole de excepție. Pe 1 septembrie, gusturile autentice se regăsesc în ceaunele celor mai savuroase competiții din această toamnă. Se anunță cea de-a cincea ediție a Festivalului Ceaunelor, ce promite să fie un eveniment de neuitat. Prima ediție va avea loc pe 1 septembrie la Ghiroda, urmată de ediția de la Giarmatavi pe 29 septembrie. Pe lângă delicioasele preparate, sunt anunțate spectacole de excepție prezentate de inegalabilii Romica Țociu și Cornel Palade. Vă așteptăm cu drag să savurăm împreună cele mai bune mâncăruri și să ne bucurăm de momente memorabile, transmit reprezentanții administrației locale. Festivalul este organizat de Asociația Prodatina cu sprijinul Primăriei Ghiroda. Primăria Tomnatic investește în sănătate, astfel a construit un centru medical unde locuitorii comunei își pot trata o paletă vastă de afecțiuni. Cel mai important lucru este că 90% din consultații sunt 100% gratuite dacă pacienții vin cu trimitere de la medicul de familie. Astăzi deschidem dispensarul comunal din Tomnatic. Este un proiect PNDL3. Un proiect care a costat în jur de 1 milion de euro. Avea toate facilitățile, avem în jur de vreo 7 sau 8 cabinete, sunt enumerate afară, nu le mai enumer și eu. Avem toată aparatura necesară pentru atât pentru locuitorii comunei Tomnatic, cât și pentru toată zona care se apropie de noi. Primăria Comunei Tomnatic pune accentul pe sănătate. Edilul Vasiu Stoian a ținut ca cetățenii comunei pe care o cârmuiește să aibă parte de cele mai importante specialități chiar la ei în localitate. Centrul medical, pe lângă faptul că va trata locuitorii din Tomnatic, dar și pe cei din proximitate, dă celor care locuiesc în comună locuri de muncă în plus. Este o bucurie pentru mine astăzi să vin aici la inaugurarea Policlinicii și Centrului Medical din Tomnatic. Este un proiect pe PNRR și un exemplu de bune practici la nivelul județului nostru.
o să intre într-un circuit în care o să devină un proiect pilot și la nivel guvernamental pentru care să poată să depună pentru un asemenea proiect și alte localități din țară și cred că este binevenit pentru toată această zonă pentru că va deservi atât cetățenii din Tomnatic cât și localitățile aparținătoare și din zonă, iar și din punct de vedere social, prin deschiderea acestui cabinet o să se creeze și locuri de muncă. Înțeleg că deja sunt cetățeni din Tomnatic care și-au găsit un loc de muncă aici la centrul medical. Cel mai important lucru este că 90% din consultații sunt 100% gratuite dacă pacienții vin cu trimitere de la medicul de familie. Vom începe cu specialitățile pe care le avem și în contract cu Casa de Asigurări, ceea ce înseamnă ortopedie și traumatologie, endocrinologie, psihiatrie, diabet. Astea sunt specialitățile de bază și vom încerca să facem contracte cu Casa de Asigurări. Luna aceasta cred că le și finalizăm cu radiologie digitală pentru pacienții noștri, dar și radiologie dentară, pentru că, după cum știți, avem în cadrul clinicii și cabinete de stomatologie, unde vor lucra doi colegi de noștri medici stomatologi, ceea ce înseamnă că dacă pacienții acestora au nevoie de radiografii dentare, avem posibilitatea să facem chiar radiografii panoramice pe zona de medicină dentară. Deci și radiologie digitală pentru membrele pelvine și membrele superioare, dar și radiologie dentară. Așadar, iată, oamenii din Tomnatic, dar și din proximitatea localității, nu mai sunt nevoiți să meargă, de exemplu, până la Timișoara pentru a-și rezolva o asemenea problemă medicală. Noi încercăm să acoperim toate serviciile medicale care le considerăm a fi necesare pacienților noștri, mai ales din zona rurală. De aceea am și adus în zona aceasta cabinete de stomatologie, medicina dentară și partea de igienă a medicinii dentare este importantă și o considerăm importantă. De aceea și insistăm pe această parte. Și pe lângă toate aceste lucruri, specialitățile pe care vi le-am spus lucrează cu Casa de Asigurări, ceea ce înseamnă că pacientul, dacă se prezintă cu bilet de trimitere, card de sănătate și buletin, beneficiază de investigații, de tratament și de consult în mod gratuit, toate intervențiile și toate costurile fiind suportate de Casa de Asigurări, ceea ce înseamnă că pacientul nu va trebui să achiziționeze sau să achite niciun serviciu de acest gen. Primele consultații vor începe la mijlocul lunii august. Un accident rutier a avut loc pe o șosea din Timiș între o mașină și o auto utilitară cu semiremorcă încărcată cu dioxid de carbon lichid. În urma impactului, o persoană a fost rănită, iar riscul unei explozii a fost extrem de mare. Pompierii timișeni au intervenit de urgență. Un accident rutier a avut loc în localitatea Ghiroda între o mașină și o autoutilitară cu semiremorcă încărcată cu dioxid de carbon lichid. O persoană a fost rănită, iar riscul unei explozii a fost extrem de mare. Inspectoratul pentru situații de urgență Timiș a fost alertat de urgență. Joi 1 august 2024, în jurul orei 19:30, am fost solicitați să intervenim pentru asigurarea măsurilor de prim ajutor în urma producerii unui accident rutier în localitatea Ghiroda. A fost alertat de detașamentul 1 pompier Timișoara și la locul evenimentului s-au deplasat o auto specială de primă intervenție și comandă și o ambulanță SAJ cu medic. În accidentul rutier au fost implicate un autoturism și o auto utilitară cu semiremorcă încărcată cu dioxid de carbon lichid. Facem precizarea că nu au existat scurgeri de dioxid de carbon. În urma evenimentului a rezultat o victimă, conducătorul autoturismului, în stare conștientă și cooperantă. Acesta a fost transportat la spital. Pompierii militari au asigurat măsuri specifice în urma scurgerilor de carburant din rezervorul autoutilitarei, transmit reprezentanții ISU Timiș. Baza sportivă nouă pentru profesioniști și amatori de pe strada Mircea cel Bătrân a intrat în etapa construcției. Primăria Timișoara a predat amplasamentul, iar constructorul a început organizarea de șantier. Săptămâna viitoare vor fi executate primele lucrări. Investiția primăriei Timișoara într-o bază sportivă nouă pentru profesioniști și amatori pe strada Mircea cel Bătrân a intrat în etapa construcției. Municipalitatea a predat amplasamentul, iar constructorul a început organizarea de șantier, astfel încât de săptămâna viitoare să fie executate primele lucrări. Potrivit graficului, până la sfârșitul lunii noiembrie va fi construită clădirea cu tribună. În paralel va fi pregătit solul pentru terenul de fotbal, ce va fi amenajat pe o suprafață de 4.970 de metri pătrați și totodată vor fi executate lucrări necesare pentru instalații. Este
doua mare investiție în sport pe care o începem anul acesta după stadionul de pe calea Buzeașului și totodată primele facilități sportive pe care primăria le construiește după decenii de așteptare. Reconstrucția sportului timișorean are nevoie de infrastructură de calitate și asta facem, a declarat primarul Dominic Friț. Terenul de fotbal va putea fi omologat pentru competiții de fotbal din ligi inferioare. Noul complex sportiv va cuprinde pe lângă terenul de fotbal o clădire administrativă cu vestiare, grupuri sanitare, cabinet medical, birou administrativ, sală multifuncțională, spații tehnice și de depozitare. De asemenea, va fi amenajat un teren de basket cu suprafața de aproape 572 de metri pătrați. Pentru atletism vor fi disponibile o pistă de alergare cu 4 culoare de până în 100 de metri și o groapă de nisip pentru antrenamente. Tribuna va putea găzdui 417 spectatori. Amenajarea include și spații verzi, locuri de parcare, rastele de biciclete și alei. Noua bază sportivă este construită de Primăria Timișoara pe un teren de peste 8900 de metri pătrați și va putea fi folosită de timișorenii dornici de mișcare, de cluburi sportive sau cluburile școlilor. Investiția se ridică la 4,9 milioane de lei. Televiziunea Europa Nova Timișoara vă invită să urmăriți sâmbătă de la ora 21 și duminică de la ora 22 filmul realizat de Victor Popa intitulat Art Media, Teatrul Teatrelor, un tribut adus Doinei Popa pentru o viață dedicată teatrului. Televiziunea Europa Nova Timișoara vă invită să urmăriți sâmbătă de la ora 21 și duminică de la ora 22 filmul realizat de Victor Popa intitulat Art Media, Teatrul Teatrelor, un tribut adus Doinei Popa pentru o viață dedicată teatrului. Povestea Fundației Culturale Art Media este unică. Poate datorită faptului că răsplata cea mai mare de pe urma mai bine de 3 decenii de superbă trudă într-un teatru de zile mari a fost tumultul aplauzelor, lacrimile de emoție ale spectatorilor, plecăciuna de recunoștință a marilor nume de artiști care au evoluat la Timișoara grație doamnei Art Media, Doina Popa. Îndrăgiți artiști de folclor vor cânta și încânta publicul prezent la Zilele Comunei Sat Chinez. Evenimentul are loc în acest sfârșit de săptămână, iar toți iubitorii de muzică populară sunt așteptați la sărbătoarea satului. Primăria și Consiliul Local Sat Chinez vă invită la Zilele Comunei Sat Chinez. Sunteți așteptați la joc și voie bună alături de artiști îndrăgiți de folclor. Evenimentul are loc în perioada 3-4 august. În prima zi, Adriana Nemeș și Sorin Branc, acompaniați de formația Florin Ardelian, vor cânta și încânta publicul începând cu ora 18. În cea de-a doua zi, distracția va continua alături de Petrică Miulescu, Irimică și Maria Bădescu. Primăria și Consiliul Local Sat Chinez vă invită la Zilele Comunei Sat Chinez, unde vă așteaptă în număr cât mai mare. Un bărbat a fost prins în flagrant în timp ce ar fi comercializat substanțe psihoactive. În interiorul autoturismului bărbatului au fost descoperite aproximativ 5,46 kg de substanțe psihoactive, cantitatea fiind tranzacționată în schimbul la 135.000 de lei. La locuința acestuia a fost efectuată o percheziție domiciliară, unde au fost descoperite și ridicate mai multe mijloace de probă. Un bărbat de 50 de ani a fost prins în flagrant într-o localitate din județul Cluj, în timp ce ar fi comercializat substanțe psihoactive. Astfel, în urma realizării prinderii în flagrant delict, în interiorul autoturismului bărbatului, au fost descoperite 8 pungi din plastic transparent conținând aproximativ 5,46 kg de substanțe psihoactive, cantitatea fiind tranzacționată în schimbul a 135.000 de lei. Ulterior activității de prindere în flagrant delict, la locuința acestuia a fost efectuată o percheziție domiciliară, unde au fost descoperite și ridicate mai multe mijloace de probă. În urma administrării probatoriului la data de 31 iulie 2024, procurorii DICOT, Serviciul Teritorial Timișoara, au dispus reținerea bărbatului de 50 de ani pentru 24 de ore. Apoi a fost sesizat judecătorul de drepturi și libertăți din cadrul Tribunalului Timiș cu propunere de arestare preventivă a acestuia pentru 30 de zile. Suportul de specialitate a fost asigurat de Direcția Operațiunii Speciale din Poliția Română. Prezenta acțiune se înscrie în eforturile constante ale polițiștilor specializați în combaterea criminalității organizate și procurorilor DICOT de combatere a traficului și consumului de droguri și substanțe cu efect psihoactiv, fenomen care se amplifică în perioadele premergătoare organizării unor evenimente culturale, artistice și sportive, la care participă cu preponderență tineri. Transmit reprezentanții IPJ Timiș. Polițiștii municipiului Timișoara au reținut 3 bărbați bănuiți de comiterea infracțiunii de furt calificat în formă continuă. În noaptea de 1 august, cei 3 au fost prinși în timp ce ar fi sustras catalizatoare auto de pe autoturisme. Când au observat echipajele de poliție, tinerii au fugit abandonând catalizatoarele, însă au fost prinși la scurt timp.
Trei tineri care au furat catalizatoare auto de pe mai multe mașini parcate au ajuns după gratii. Cei trei acționau pe raza orașului Timișoara. Polițiștii municipiului Timișoara au reținut trei bărbați în vârstă de 22, 26 și 29 de ani, bănuiți de comiterea infracțiunii de furt calificat în formă continuată. Ulterior, magistrații au dispus măsura arestului preventiv pentru 30 de zile. În fapt, în noaptea de 1 august, în jurul orei 2:30, polițiștii municipiului Timișoara, secția 5 Poliție Urbană, au prins în flagrant delict trei tineri în timp ce ar fi sustras componente auto, respectiv catalizatoare auto de pe autoturisme parcate în municipiul Timișoara. Astfel, în momentul în care au observat echipajele de poliție, tinerii au fugit, abandonând catalizatoarele sustrase. Polițiștii au reușit prinderea a doi tineri în vârstă de 22 și 29 de ani, urmând a efectua verificări în vederea identificării și depistării și celui de-al treilea tânăr bănuit de comiterea faptei. Ulterior, în urma cercetărilor efectuate, polițiștii au reușit identificarea unei persoane care ar fi participat cu cei trei la săvârșirea unor astfel de fapte, respectiv un tânăr în vârstă de 26 de ani. În urma probatoriului administrat în cauză la data de 1 august 2024, sub coordonarea procurorului, cei trei tineri au fost reținuți pentru o perioadă de 24 de ore sub aspectul săvârșirii infracțiunii de furt calificat în formă continuată. În aceea zi, aceștia au fost prezentați magistraților care au dispus măsura arestării preventive pentru 30 de zile față de cei trei tineri. Tinerii au fost introduși în centrul de reținere și arestare preventivă din cadrul IPJ Timiș. Polițiștii continuă cercetările în vederea stabilirii întregii activități infracționale a acestora, în vederea dispunerii măsurilor legale care se impun. În perioada iunie-iulie a anului curent, la nivelul secției 5 Poliție Urbană Timișoara, au fost înregistrate alte 11 plângeri similare. Pentru a preveni astfel de infracțiuni de furt, vă recomandăm să parcați mașina în zone bine iluminate, aproape de intrările clădirilor sau de cel mai apropiat drum public, pentru a putea fi observată de cât mai mulți oameni, iar dacă aveți un garaj, parcați autoturismul acolo. De asemenea, instalați un sistem de alarmă pe autoturism sau un dispozitiv antifurt pentru catalizator. Nu ezitați să apelați 112 când observați că mașina dumneavoastră nu mai are catalizator și să furnizați polițiștilor orice detalii care ar putea duce la identificarea autorilor furtului, transmit reprezentanții IPJ Timiș. Acestea au fost cele mai importante subiecte ale zilei. Nova Observatorul se încheie aici. La revedere!